gata, am doar să vă arăt niște scheme cu kendama. Încep cu un spike. Tac. Kendama. Stai bine. Hai să mai le luăm după. Publicitate. Spike. Acum să mă facă cineva cu ce bliț am și cu blițul ăla și cu blițul ăla. Hai mă, faci tu o schemă. Mai mișto a fost cealaltă filmuleță. Am că rămâne fără baterie la telefon. Supă mare. Cupă mică, cupă mare, înghețată dublă, triplu sec. Nu știe să dea. Tata e întuneric oricum. Vezi, da? E rușine, că nu face niciun like. Dă-mi partea asta, da? Da, eu sunt... Hai să încercăm și alte scheme. Lunar! Da. Poți și? Da. Ia uite. Dar nu prești, du-te pe partea asta. Deci că nu e gata. Haide, un Nu e play. gata. De ce? E mai mare asta. Mamă, deci nici că suntem la Radu. Care mă caută? E gata filmulețul? Gata.